Bine te-am regăsit, Irina. Bine te-am regăsit, Link. Ce apariție, ce disc, ce ascultăm. Da, da, da. Aici e Bon Jovi. Bon Jovi. Oh. Yeah. Hai că mi-e place. Și unde duci discul? Îl duc la radio, fac cadou unui prezentator, pentru că mă duc acolo să cânt, dar l-am luat așa ca să-l fac cadou. O mică atenție din partea mea. Acolo mă duc. Deci asta e povestea, că ne ducem la radio? Da, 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 da. Și am luat să duc cadou. Perfect. Mulțumesc. Ia spune-mi, Irina, iar a fost o discuție astăzi despre întârziat în culise? Da, și încerc, cum ziceam amândouă. Și cum ziceam amândouă. Am Waze-ul! Am Waze-ul! Poți să demonstrezi oricând ce ai? Tu ai întârziat nu știu cât și tu 2 ore și tu nu știu cât. Tu mai puțin sau mai mult? Cine a fost ultima? Tu ai fost ultima. Da, și ea zicea, eu pot să demonstrez pe Waze. Da, ea era conștientă că am întârziat 2 ore. Și zicea... Și tu ai zis, că te uiți pe filmare. Eu am fost foarte atent. Eu nu am zis nimic de întârziat. Adică, gen, vorbeam de timp, ca și timp, câte minute, și am specificat eu și Corina. Corina? Da. Ce-a făcut? Întrebarea mea, de fapt, era alta. Și, fete, nu știu de ce s-au agitat așa. Păi care era întrebarea? Dacă s-au reîmprietenit atât, gen cu o... Eu... Iar Valeria s-a agitat? Nu-mi spune asta. Nu. Toată lumea s-a agitat, de fapt. Și au început să zică că vrei în testimoniale, că vrei să faci aia, că vrei să faci aia. Și, de fapt, eu le-am întrebat, funny moment, dacă v-ați reîmprietenit, pentru că... Adică cine istoria? Dacă v-ați reîmprietenit? Valeria, Valeria și cu Bianca. Dar atât. Normal, suntem... Suntem cumva cele mai active, așa că trebuie să agați și tu pe cineva ca dar să știi, pe nimeni, să, a fost doar să vorbească și de tine oamenii. E clar, e normal. Mie mi s-a părut că Irina a încercat să facă și ea ceva, să intre, oricum vrea să intre cu desăvârșire în testimoniale și a încercat să se bage într-o discuție inutilă și, de fapt, să deschidă o discuție inutilă care a fost de ieri, care nu avea nicio relevanță cu ziua de azi. Doar așa, ca să... Să nu tacă. Dragele mele, eu am venit în acest proiect ca să arăt ce pot, ca să avansez, ca să fac lucruri foarte mișto și poate ce nu s-a mai făcut. Nu neapărat să vorbesc mult, să fac mult. Nu știu, ți-am explicat de 1000 de ori de ce astăzi dimineața am adus-o pe Bianca și nu înțelegeai, tot mă întrebai, dar de ce v-ați reîmprietenit? Nu e adevărat. Întrebarea mea a fost cu zâmbetul pe față. V-ați reîmprietenit? Atât. Voi ați dezvoltat-o. Nu ne-am... La cele prietene, mai mari extreme. Bianca ieri a ajuns la spital. Eu pare astăzi rău. Am fost foarte rău. O cunoscută, să zic, o fostă prietenă foarte bună și am venit să o iau ca să fie ei mult mai ușor. Uite, de și exemplu, am venit asta împreună astăzi și voiam... A zis asta. Ca... Mi se pare prea mult. Și voiam să vă zic că dacă tot am venit astăzi, am adus și un tort, dar o să îl mâncăm după ce terminăm filmarea, așa că... Dar cu ce ocazie ai adus tortul? Să fiu eu bună. Dar voi știți că în toate celelalte sezoane pe care le-ați urmărit că se luau stele în baza faptului că întârziați? Sau credeți că voi față de celelalte concurente sunteți privilegiate? Ne asumăm, adică eu sunt o persoană foarte asumată. Te vor lua stele în baza faptului că întârziați. Da, înțeleg. Și dacă tot veniți cu tort, măcar... Da. Și lăsând la o parte Irina. Asta ne-am spus în gata. Nu scuză întârzierea, da? Valeria, mai bine dă tortul juraților. Lăsând la o parte Irina, că este o persoană asumată, da. Este și o fină strategă și o bună observatoare. Pentru că strategie ca la asta mică, într-un 1,50 m, n-am mai văzut de la Kylie Minogue încoace. O să râzi, Moris, dar deci... fix asta am zis azi dimineața. Anume? Fix asta am zis azi dimineața. A, da? O să râzi, da. Gând fix la gând, asta. Cu bucurie. Fix asta. Și ai recunoscut. Da, sunt de acord. E foarte bine să ai o strategie. De ce nu? Deci ai o strategie? Da, normal. Ok. Revenind la Irina, hai să vedem ce avem de spus și despre ținuta pe care o poartă și o prezintă în această seară. Valeria. Mie îmi place ținuta, mai puțin încălțările. Nu-mi plac încălțările absolut deloc. Probabil în partea din spate... Îți place stilul sau ce nu-ți place? Nu-mi plac încălțările. Sunt niște ciocate foarte deosebite și foarte frumoase.
Dar rocatele îmi plac, în mod normal. Nu îmi place acest model. Ăsta e accesoriu, gen. Cred că din aceeași zonă cu ținuta, asta zic. Irina, cred că este o problemă cu mărimea ciocatelor. Cred că este cam mare și atunci creează un efect foarte ciudat. Ciocatele mereu arată cu un număr mai mare. Hai să vedem și ce zic specialiștii. E că bine ai spus-o pe asta, Bianca. Exact așa facem în fața lor, Irina. Dragă, am să fiu foarte sincer cu tine. Mie salopeta îmi place, mi se pare simpatică. Okay. Mă deranjează foarte tare că ai niște șireturi la spate, pe picior, care strâng acolo situația. Nu, scoate șireturile alea. Lasă-ți, dragă, pantalonul normal. O interesă înțenie la spate, o s-a legat în șireturi. Cum? Sunt de la pantalon. Hai că la televizor nu se vede. Păi asta, pe asta și mizăm, că nu se vede. Ciocatele, să știi că sunt interesante, deși au un decolaj. Și practic tu, pentru că ești tuns așa cu breton și ai o chilbilă în situație, mi se pare că situația, mă rog, e interesantă. Mulțumesc. Minus vinilul. Ai și niște ochelari. Unde ți-ai ascuns? Aici. Pune-ți puțin. Paia. Mi se face frică. Se ferește din alea așa. Dacă îmi dai un șpiț în tibie cu alea, aș fi ghiria cu ochelari ăștia. Dar e stilul tău așa, ai vrut să ne sperii. Ai vrut să fii altfel decât ieri. Mă caracterizează mai mult decât ținutele anterioare? Mai bine decât ieri, oricum. După părerea... Mai bine decât ieri. Ok, da. Mulțumesc. Irina, da. Să știi că mie îmi place foarte mult ce ai făcut astăzi. Fii atent, în comparație cu multe dintre colegele tale, în fiecare zi ne-ai prezentat un styling diferit. Ținuta de azi îmi place foarte mult. Este perucă cea pe care o porți, este părul tău? Părul meu. N-am avut noroc în viață. Foarte bine stă și îmi place că dacă n-ai avut geant, te-ai apelat la treaba cu discul. A trebuit să fac ceva, să inventez ceva. Îmi plac ciocatele, bravo, drag. Mulțumesc, mulțumesc mult. N-aș avea foarte multe reproșuri să-ți fac. E o salopetă frumoasă cu niște umeri dimensionați, supradimensionați. Ciocatele sunt la modă, nu chiar astea, dar sunt... Mai poate. Mi s-a părut cumva pata aia de culoare. Decât, să renunț la acești ochelari pe care i-am văzut și de care suntem sătui. Ce să, okay. Ce să crezi, i-am văzut și pe ăștia în continuu în sezonul trecut. Bine, iar pe viitor să ai o geantă. Acestea fiind spuse, calificative. Mulțumesc! Dar... Hai de capul! Nu mă așteptam. După cum ai vorbit, zic... Hai, Irina! Bravo. Mulțumesc, Raluca! Mulțumesc! Hai, mulțumesc. Cât pe ce? Că nu-l văd, dar nu-l văd. Mai micuț, mai așa. Mai sus un pic, că nu-l... Așa, domnule, hotărât de ce l-ascunzi acolo. Mulțumesc. Am să te rog să le spui celor de acasă, uite la camera respectivă, indicativul tău. Indicativul meu este 5 la 1206. Vă rog să mă votați, o să fiu din ce în ce mai bună și o să vă convingeți de asta. Mulțumesc, Irina. Mulțumesc și eu.